Mulțumesc că m-ai ajutat să înțeleg asta. Bine, bine, să trecem la ce mai important. Pe ce v-ați bazat până să ales locul? Asta nu contează, Iasmin, am câștigat. Da, și ne-am și distrat foarte bine. Felicitări, fetelor! A fost A incredibil. fost foarte frumos, mulțumim. Am văzut că vor începe să cânte. Ce emoționant! Voiam să-ți urez succes. Deși, de fapt, nu ai nevoie. Ceea ce faceți este incredibil, așa că bucurați-vă de asta. Delfin, auzi, știi cumva dacă Simona a ajuns la concert? Dacă nu ajunge chitaristul vostru acum, anulăm. Ce? Sunt aici!